Bună, bună! Oh, Marus, intră cu mine în direct. Mi-ai dat? Despre cei din sezonul 2 sunt niște terminați. Unii și unele. Hai că-ți dau acum. Da, mai ales fetele. Oh, ce faci? Ce faci, băi, Simona, mă? Bine, tu? Da, pentru tine fac accident dacă trebuie. Aolo! Așa mult mă iubești? Ia uite pe domnul. Ăla era iubitul meu. Da, ce faci? Cum ești? Bine, uite, mă duc în mor, tu? Bă, numai te plimbi. Eu acum am terminat treaba și merg la antrenament, merg la sală. Păi da, până acum am avut niște treabă. Băi, am aflat că m-ai vândut. S-ai găsit iubit. Nu pot să zic că e iubitul meu, încă. Știi că... Dar știi de cine vorbesc, nu? Știi că acum cu 200 la oră mă opresc într-un stâlp, nu? Bine, bine. Deci tu vrei să rămâi iubitul meu? Da, glumesc. S-ai găsit sau nu s-ai găsit iubit? Nu zic. Am aflat. Mariuse, dar nu mă mai da de gol aici. Adevărat, da? Nu spune nimic. Ce? A, secret. E secret atunci. Gata, secret, nu mai zic nimic. Secret, ne iubim numai cum vezi în filme. Da, mi-e dor de tine, fraiere. Ce zici? Mi-e dor de tine. Bă, și mie. Dar trebuie să vin la București, nu știu, când săptămâna viitoare, cred. Am ceva treabă. Păi vină că vine și Iancu. Dacă te plimbi cu iubitul, să știi că îl bat. Păi numai că dacă vii la București cu Iancu, așa nu-l fac. Hai mă că glumesc. Și am auzit că te-ai apucat și de sport. Te-ai apucat sau nu te-ai apucat? Da, da, m-am pus la sală. Da? Da, nu mâine, că mâine plec, voi mine mă duc mereu, gata. Nu mai pot. Da? Păi să te duci la sală să te menții în formă. Că... M-am făcut creponată. Da, stă bine. Draga mea, te las că am ajuns la sală. A, și tu tot la sală te duci?